Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Vă întâmpin astăzi cu bucurie pentru o citire generală care se poate întinde, să spunem, pentru întreaga săptămână viitoare. Specificat de fiecare dată că timpul este fluid și că tot ceea ce avem și contează cu adevărat este momentul prezent. Luați de aici fix ceea ce vă trebuie. Dacă nu rezonați, nu trebuie să priviți, nu este obligatoriu. Nu vă ține nimeni cu forța aici. Dacă rezonați, mă bucur nespus. Dacă nu rezonați, cu siguranță găsiți mesajele potrivite în altă parte. Haideți să începem să vedem despre ce este vorba. Simt așa luna martie foarte profundă. Oricum schimbările care au loc acum sunt profunde. Sunt multe lucruri de spus acum și aici. Timpul, din păcate, este destul de limitat pentru ceea ce pot oferi într-o filmare de genul, dar încetișor, încetișor, încetișor aflăm mai multe. Care va fi baza energetică a săptămânii viitoare? 7 îmi vine în minte cifra. Este cifra misticului, a detectivului, a celui care simte cu adevărat din interior. Este o cifră care caută armonie, deci un echilibru. Ca bază să spunem că va fi o săptămână de ușoară introspecție, care vă poate reda energetic echilibrul. Să vedem concret. Pentru relație, planul material și starea emoțională sau sănătatea în corpul fizic. Sper că sunteți bine, vă mulțumesc ca de obicei pentru că sunteți aici, pentru că evoluăm și creștem împreună. Înainte de a întoarce cărțile de tarot, vreau să văd energia de bază a săptămânii prin cărțile Oracol. Este ceva mistic în luna martie. Să îți urmezi visul, să ai încredere în calea ta. Și avem aici ca simbol luna și focul. Energie yin și yang, armonie între apă și foc. Iar tu să mergi pe calea ta. 4. Are o energie destul de fixă săptămâna viitoare, deci nu va fluctua foarte mult la nivel de surprize neplăcute, să spunem. Unii dintre voi veți primi prin vis niște mesaje importante, care au un mesaj dedicat vouă. Atenție pe unde puneți piciorul și cum călcați, să nu vă dezechilibrați. Unii dintre voi văd că aveți o reușită, ceva ce vă doreați de ceva vreme să se întâmple, acum se finalizează. Este ceva la nivel de rutină, de treburi administrative, scăpați de o povară, să-i spunem, duceți la bun sfârșit o acțiune care vă oferă liniște. Și avem îndrăgostiții, posibil să aveți niște alegeri de făcut care au legătură pentru unii dintre voi, cu un conflict interior, care acum va aduce liniște, după cum spuneam. Alții dintre voi aveți posibilitatea să vă revedeți, să vă regăsiți cu cineva drag, iar alții dintre voi primiți niște mesaje sau o confirmare, fie prin vis, fie prin semne, fie direct, verbal, de la cineva care vă duce liniștea în suflet. Nu euforie, liniște. 15 înseamnă și energie masculină, 1, 5 schimbare, adică pornesc pe un drum care îmi aduce schimbarea de care am nevoie acum, împreună fac 6 care înseamnă armonie, tocmai de aceea v-am zis despre 7 anterior. Este important să rămâneți într-o stare de armonie pe parcursul întregii săptămâni, pentru a nu ajunge la agonie, pentru că totul în viață are 2 sensuri. 15 este și cifra diavolului, posibil unii dintre voi să aveți o revedere foarte pasională și foarte erotică cu cineva. Avem judecata,
Întreaga săptămână va avea la bază acțiuni corecte, lucruri care nu vă scot neapărat din zona de confort. Pentru unii dintre voi se nasc lucruri noi, deci începeți niște acțiuni noi care vă vor aduce beneficii fie materiale, fie la nivel de sănătate și așa mai departe. Pentru alții dintre voi primiți răspunsurile de care aveați nevoie, pentru că 3 este împărăteasa, 0 este nebunul. Alții dintre voi veți fi puși în fața unei alegeri, ceva de suflet, ce vă doriți de foarte mult timp să faceți și va implica un mic risc. Riscul acesta nu vă gândiți la vreun risc fizic, ci la o doză de curaj, la acea nebunie frumoasă care înseamnă măi, trebuie să o fac, trebuie să am încredere în mine și în forțele mele proprii, pentru că doar singur mă pot scoate din situația asta sau doar singur pot începe această acțiune sau doar singur pot obține acest lucru sau această comunicare. Tronul, care poate însemna și chakra coroană, veți avea inspirația să integrați diversitatea care va apărea în viața voastră, să spunem, care se poate manifesta săptămâna viitoare. După cum spuneam, va fi o energie stabilă care vă poate oferi acum prilejul și ocazia să produceți o schimbare importantă în viața voastră. Va fi o săptămână bazată pe acțiune, pe curaj, pe determinare. Aici puteți avea parte de o ședință, de o întâlnire, de o reușită la serviciu, care din nou să vă încununeze, da? Să vă fie recunoscute meritele sub o formă sau alta, sau pur și simplu voi în interior, în sufletul vostru, să simțiți că da, viața este un dar, da, merită, sunt binecuvântat, binecuvântată, am o stare foarte bună eu meme în interior. Și așa va fi energia, potențialul energetic al acestui interval de timp al săptămânii. Am încredere, nu s-a întâmplat nimic deosebit în viața mea, să spunem. Copilul, poate unii dintre voi veți avea o reușită în relația cu al vostru copil. Unii dintre voi reușiți ceva în instanță care are legătură cu copilul sau pur și simplu aveți o alegere de făcut acum dacă să faceți ceva anume sau să nu faceți ceva anume. Unii dintre voi veți avea inspirația acum să luați decizia corectă pentru o instanță, pentru ceva ce are legătură cu copilul. Alții dintre voi sunteți voi copilul părinților voștri și cumva veți avea o reuniune cu familia prin care vă dați seama de niște lucruri foarte profunde și foarte importante care să vă ajute acum la buna desfășurare sau în buna desfășurare a vieții voastre. Pentru alții dintre voi, copiii voștri vor avea o reușită, nevoie de sprijinul vostru clar, să îi ajutați, să le deslușiți cumva mentalul pentru ca ei să poată lua o decizie. Avem aici inamicul. Posibil această carte să se prezinte ca vibrație în sensul că fie opuneți voi rezistență în ceva, fie, după cum spuneam, aveți acum capacitatea să îndepărtați din viața voastră un conflict care a persistat acolo de ceva vreme și să aveți reușită. Alții dintre voi să știți că aveți în preajma voastră pe cineva fățarnic care vă judecă acțiunile și faptele. Vizită avem aici. Voi puteți face vizite care să vă aducă bucurie, din care sau în urma cărora conversațiile purtate să vă ajute în viața voastră de la cel mai mic nivel până la cel mai înalt nivel. Alții dintre voi veți avea de rezolvat sau veți avea de mers la niște instituții, undeva unde sunt treburi administrative, acte, de ale rutinei, de ale vieții, unde
S-ar putea ca oamenii de acolo să fie ostili în a vă ajuta, în a vă da o mână de ajutor, dar nu vă dați bătuți. Cu argumente solide, logică, calm și echilibru veți obține ceea ce vă doriți, că sunt drumuri din acestea la poștă, înțelegeți, ceva de genul acesta, veți rezolva. Iar aici am înțeleptul. Da, este o săptămână prin care veți primi mesaje care vă deslușesc. Dacă nu ad literam mesaje, veți avea intuiția foarte ascuțită. Pur și simplu mergeți pe stradă și vă vine o idee în minte despre cum să ieșiți dintr-o încurcătură sau cum să vă organizați mai bine viața de la cel mai mic nivel până la cel mai profund nivel. Aceste lucruri sunt intuiția și sunt descărcări din planurile înalte. Și iată, cățelușul, care înseamnă loialitate. Deci, avem polaritate săptămâna viitoare, cineva foarte fățarnic și cineva foarte loial. Aici, sugestia energiei este aceea ca voi să dați prin exemplul vostru de conduită și prin emanația voastră energetică, exemplu, să nu vă schimbați, să nu faceți compromisuri, să fiți un model pentru ceilalți, pentru că prin integritatea voastră veți reuși tot ceea ce v-ați propus săptămâna viitoare. Este o săptămână și o energie care cere integritate și echilibru. La nivel de relații, avem 5 de monede, asul de cupe, puterea și 3 de spade. Evoluție și vindecarea unui abandon. Puteți căpăta înțelegerea, puteți ajunge la niște concluzii înțelepte în interiorul vostru, în sufletul vostru, de ce anume traversați în această perioadă de timp această traumă de abandon, pentru că este o traumă de abandon și o traumă de respingere aici. Asul de cupe înseamnă vindecare, înseamnă pun iubire peste ce doare, pentru că iubirea vindecă și așa este. Puterea este o carte care vorbește despre interiorul nostru, despre forul nostru lăuntric și despre vindecare interioară. Unii dintre voi puteți acum să depășiți o stare interioară joasă. Pentru alții dintre voi văd că ați avut sau aveți o conexiune cu cineva care a creat foarte multă suferință în viața voastră, mai ales la nivel emoțional și mai ales la nivel de energie masculină. Este ca și când ați fi rămas prinși într-un cerc, într-o buclă de timp și nu vă puteți debloca de acolo. Există un blocaj energetic aici pentru că hrăniți egregorul trecutului în loc să trăiți în prezent. Pentru unii dintre voi văd că s-ar putea ca voi acum să fiți separați, să vă fi mutat împreună cu familia voastră, dar persoana din trecutul vostru să dea buzna. Nu să vină peste voi, pur și simplu să dea buzna. Poate da buzna la nivel de comunicare, în orice formă. Fie să vă scrie, fie să vă treziți cu ei la ușă. Pentru alții dintre voi văd că deja ați luat hotărârea să încheiați capitolul definitiv în viața voastră și foarte bine faceți, pentru că acest lucru vă oferă șansa unei noi iubiri. Unii dintre voi veți avea așa ca niște ușoare palpitații, dar care nu au legătură cu corpul fizic, ci este acest cordon energetic dintre voi și persoana voastră dragă, care se reactivează cumva, vi se declanșează rana sau vă amintiți, sau mesajele acestea pe care le primiți din eter, vă îndeamnă să curățați ceva ce a rămas acolo nelucrat și nevindecat.
Și tot acele palpitații au legătură cu persoana voastră iubită care emite către voi gânduri. Asul de monede. Pentru unii dintre voi există posibilitatea ca persoana la care vă gândiți să își revină după un impas financiar foarte mare. Parte financiară care se pare că a fost foarte importantă pentru ei în viața lor. Și atunci să realizeze durerea pe care v-au cauzat-o din cauza că v-ați certat, că nu v-ați înțeles din cauza banilor. Și atunci să aibă un soi de revelație și să dorească împăcarea sau stabilizarea relației cu voi. Aveți doi ași, asul de cupe, care înseamnă, da, iubire, dar este o iubire așa, plutesc, fără nimic concret, iar asul de monede înseamnă concret. Concret, unii dintre voi reușiți să scăpați de o situație toxică, de o situație care v-a produs suferință și să vedeți niște rezultate concrete care au legătură cu relația voastră. Cineva care reia o discuție, dar de această dată cu blândețe. Cu blândețe. Pentru unii dintre voi am aici trăirea și sentimentul că poate ați fost într-o relație toxică, care a produs multă ceartă acolo și mult disconfort și de această dată puteți avea o conversație normală, o conversație calmă, blândă și care să ajungă la o concluzie. Din nou, îndrăgostiții. Energia despre care v-am vorbit în introducere, fiind stabilă, vă dă acum ocazia și cumva vă apropie de persoana iubită pe unii dintre voi pentru a concluziona. Pentru că sunt aici discuții care nu au avut un capăt de drum. Deci trebuie închisă o situație. Fie vă îndepărtați, fie vă apropiați. Potențial de apropiere există? Da. Potențial de închidere există? Desigur, și acesta. Faetonul. Va exista progres. Există progres. Din nou, am 7. Faetonul este împăratul care urmărește steaua. Se pot închide situații neplăcute. Puteți ajunge la concluzia pe care o doriți. Unii dintre voi sunteți la depărtare, da, dar cineva revizitează conexiunea voastră. Cineva vrea să vindece conexiunea voastră, cineva vrea împăcare. Simt aici pentru unii dintre voi că persoana la care vă gândiți este foarte tristă și că experimentează și trăiește un abandon. Dacă nu din partea voastră, din partea altcuiva. Și atunci, cumva acest lucru activează și rulează în psihicul lor și le amintește, evaluează, înțeleg comportamentul față de voi și se trezesc cumva la realitate. Asul de spade, alt as, conversație, epifanie, înțelegere. Unii dintre voi reușiți să vă vedeți cu persoana iubită. Asul de spade înseamnă și vize, acte, bilete de avion, etc. Iar aici am un drum înapoi către, poate fi înapoi către persoana voastră iubită sau persoana voastră iubită să facă o călătorie să vă vadă, clar, am călătorie aici, sau voi acum să faceți planuri pentru o călătorie, să vă vedeți cu persoana voastră iubită, pentru că sunt și cupluri care sunt în armonie. Asul de monede înseamnă bani și asul de cupe fericire, bucurie. Dar aveți o alegere de făcut aici. Această săptămână este despre armonie, dar sunt niște cărți superbe, iar totul va veni din interior de la voi. Starea și potențialul acesta este dat de trăirea voastră interioară, de energia voastră și de sufletul vostru. Pentru cei care sunteți separați, ia să vedem ce mesaj ar putea veni de la persoana iubită. Mă ascund în spatele lucrurilor materiale și am spus mai devreme că a fost o componentă aici financiară care a produs pentru unii dintre voi separarea sau poate pentru că până acum nu v-ați văzut, justificarea a fost că
au traversat o perioadă mai dificilă din punct de vedere financiar. Iar aici, alții dintre ei se întreabă dacă voi sunteți bine acum, dacă v-ați găsit fericirea. Pur și simplu, cineva se gândește foarte mult la starea voastră emoțională acum, cum sunteți voi acum fără ei. Și are legătură, are sens, pentru că aici voi, în timp ce vă vindecați, în timp ce v-ați văzut de viața voastră, persoana aceasta s-a gândit. Pentru unii dintre voi să știți că persoana la care vă gândiți voi este într-o energie joasă. Nu v-a vrut neapărat binele, este o persoană imatură, este o persoană cu traume din copilărie, are aliură de narcisist, da, dar văd și mai multe probleme la nivel psihic aici. Furie necontrolată, agresivitate fizică, verbală, răni în corpul fizic, niște lucruri mai joase. Haideți să ieșim din vibrația aceasta. Iar pentru alții dintre ei, clar, componenta banilor a fost importantă. Pe de altă parte, aveți grijă ca apropierea dintre voi doi acum să nu se producă pentru că le lipsesc resursele financiare și voi ați putea fi o mină de aur. Chiar dacă vorbim despre bani puțini, pentru ei sunt mulți. Deci luați și acest lucru în calcul, vedeți cum rezonați cu mesajul. Iar pentru alții dintre voi, această întrebare, această stare interioară a persoanei voastre dragi se accentuează. Oare ce face fără mine? Și de acolo, în lipsă, pentru că v-am spus că noi în lipsă ne îndrăgostim, se naște așa o nouă idee, o nouă trăire, revizitez conexiunea, mi-amintesc de lucruri pe care le făceam împreună, dar faetonul este cartea racului, iar racul vorbește despre familie. Posibil unii dintre voi să fie fost căsătoriți, iar racul vorbește și despre mâncare, despre confortul din casă. Deci un gust posibil să le activeze dorul sau gândul la voi. Veți putea comunica sau veți avea progres. Ajungeți la niște concluzii, unii dintre voi. La planul material, din nou îndrăgostiții, cavalerul de bâte, pajul de cupe, pajul de monede, începuturi noi, bun, foarte bun aici. Deci, dragii mei, exact cum spuneam la început de etalare, va fi o săptămână calmă, cu energie stabilă, dar unde veți avea foarte multe alegeri de făcut și tocmai de aceea veți primi semne. Nu știu, veți vedea copaci, veți vedea flori, floarea aceea simbolizează pentru voi ceva anume și așa mai departe. O schimbare care se poate produce la nivel de activitate fizică. Unii dintre voi primiți o mărire, care a întârziat foarte mult să apară, dar care pentru voi înseamnă foarte mult și asta vă dă curaj, asta vă deschide calea să realizați niște lucruri pe care vi le doriți foarte mult, care au legătură cu casa voastră, cu o pasiune sau cu viitorul vostru, să investiți în voi, în viitorul vostru. Pentru alții dintre voi văd că vă doreați să faceți ceva ce are legătură cu aspectul vostru fizic. Faceți acest lucru. Unii dintre voi vă puteți schimba look-ul, înfățișarea. Alții dintre voi puteți face o călătorie. Iar pentru alții dintre voi, aici, săptămâna următoare, ține de planuri. Pur și simplu vă faceți planuri, cum să avansați în ceva care până acum a fost așa instabil. Cavalerul de bâte este o energie instabilă, este o energie curajoasă, dar instabilă și de această dată vreți ceva concret. Pentru unii dintre voi înseamnă că vi se schimbă contractul de muncă din determinat în nedeterminat. Pentru alții dintre voi există o legalizare a
taxelor, a contractului de muncă. Dacă până acum lucrați fără contract de muncă, acum veți lucra cu contract de muncă, cu taxe plătite la stat și așa mai departe. Alții dintre voi veți semna o ofertă de job, de serviciu, pe care o așteptați de mult timp. Primiți un răspuns la un interviu unde ați fost, dar este ceva ce vă bucură sufletul, adică veți fi mulțumiți. Nici agonie, dar nici extaz. Să vedem mai departe. Este o săptămână foarte bună pentru planificat, pașii următori, pentru lucruri concrete, palpabile. Alții dintre voi vă prelungiți contractul de muncă. Asta este ce aud. Văd un munte sau văd, știți cum scrie la noi în Brașov sau la Hollywood, literele acelea mari în deal. Nu știu ce legătură are dealul cu voi. Poate fi apa, pentru că așa învățam eu în facultate la hidraulică, aval și amonte. Deci în deal, urcați, ajungeți la un rezultat concret. Și la nivel emoțional vă liniștiți, pentru că și grija zilei de mâine produce neliniște, chiar și la nivel emoțional, mai ales dacă voi sunteți cei care întrețineți familia. Împărăteasa, abundență, da? Reușită, să spunem, soluționare concretă a dorințelor voastre, potențial de manifestare pentru voi în viața voastră a lucrurilor pe care vi le doriți. Pe alții dintre voi vă văd la poștă, poate primiți niște colete sau poate plătiți acolo niște taxe sau poate expediați niște colete sau poate lucrați în domeniul transporturilor. Unii dintre voi vă luați o mașină sau vă schimbați mașina sau faceți planul să vă schimbați mașina, pentru că am cavalerul de bâte care este foarte activ. Și aici am vaporul. Unii dintre voi plătiți o călătorie sau vă cumpărați bilete pentru o călătorie. Alții dintre voi veți fi bucuroși pentru că veți putea oferi copiilor voștri resurse materiale pentru ceva ce implică o călătorie. 4 de bâte. O săptămână stabilă în care voi veți reuși, atât pentru voi, sufletește, spiritual, cât și pentru familia voastră, să rezolvați lucrurile pe care le aveți în minte și să fie armonie. Nici scurgeri financiare, dar nici câștiguri de neexplicat. Pe plan emoțional, regele de spade, judecata, care îi spune awakening, trezire, justiția, asul de bâte. Dragii mei, v-au apărut absolut toți așii, ceea ce înseamnă că săptămâna viitoare este, v-am spus, una mistică, spirituală. Are o încărcătură de schimbare de viață. Evident, pentru a vă schimba viața, voi trebuie să depuneți efortul. Și când spun să depuneți efortul, da. În viață nimic nu este gratis. Nimic. Totul costă energie. Nici apa nu e gratis. Apa este o resursă disponibilă pentru toată lumea, dar ea în esență trebuie obținută. Dacă eu mă duc cu o sticlă la un râu, depun un efort să o iau de acolo. Asta înseamnă energie. Deci nimic nu este gratis. Voi dați energie și veți primi înapoi energie. Adică apa, totul este energie. Dacă voi doriți un serviciu, niciun serviciu nu este gratis. Totul, în planul material, se rezumă la timp și la bani, pentru că acesta este modul prin care voi primiți înapoi energia pe care ați depus-o. Deci cu acești 4 ași puteți acum să primiți înapoi energia pe care voi ați dat-o anterior și tocmai de aceea pentru voi săptămâna să fie stabilă, să vă simțiți bine la nivel de corp fizic. O reușită. Ceva ce așteptați foarte mult din trecut. Unii dintre voi aveți o reușită la nivel medical formidabilă. Niște analize care vă vor face să respirați ușurați. Forță, vitalitate, corp fizic care se simte bine. Justiția înseamnă că asta meritați. Unii dintre voi
trebuia să vă vindecați. Este o vindecare aici cu justiția. Alții dintre voi ieșiți, închideți un ciclu karmic. Și da, Pluton vărsător acum spune închidem cicluri karmice. Judecata este cartea lui Pluto, iar regele de săbii, de spade, este vărsător. Justiția. Mă eliberez de niște lucruri la nivel emoțional care nu mai servesc. Vedeți că până acum ați avut percepția pe jumătate. Cumva parcă vedeți întregul. Săptămâna viitoare vi se dă șansa să vedeți întregul prin energia focului cosmic. Și am vorbit mai devreme despre apă. Apa deja o aveți, deci la nivel emoțional vă lipsea focul, vă lipsea curajul, determinarea, să schimbați ceva la voi, oameni buni, voi vă vindecați singuri. Doctorul nu vă vindecă. Doctorul vă dă o rețetă care vă tratează efectele, dar nu cauza. Iar voi, prin faptul că luați rețeta și mergeți și o cumpărați din farmacie, înseamnă că puneți energie, puneți încredere în ceva. Într-adevăr, substanțele acelea suplinesc în corp lipsa voastră, dar de fapt mentalul vostru vă vindecă. Iar dacă nu vă vindecați, tot mentalul vostru vă împiedică să vă vindecați. O reușită. Aici văd în instanță un rezultat așteptat de mult care face dreptate. Este o dreptate după o lungă perioadă de nedreptate, dar la modul sacrificiu. Asul de bâte, mare reușită aveți aici. Aud remisie, nu vreau să dau vești proaste sau să mă concentrez pe boli din acestea, dar unii dintre voi reușiți o vindecare colosală sau cel puțin o echilibrare, iată, colosală, 14. 14 în tabelul lui Mendeleev este siliciu. Siliciu este vibrația înaltă în care omenirea a fost anterior. Acum avem carbonul ca și componentă. Schimbare în corpul fizic. Temperanța, diplomație. Găsiți oameni care să vă ajute în tot ceea ce vă propuneți voi aici. Asul de cupe, din nou, vindecare. Unii dintre voi vă vindecați de ceva care a fost grav. Alții dintre voi vindecați o perspectivă financiară, da? Deci găsiți niște bani, vă găsiți serviciu după o lungă perioadă de așteptare. Iată, după o lungă perioadă de așteptare mi-a apărut întors. După ce nu ați putut începe, nu puteați începe, nu puteați progresa. Eliminați un conflict, să știți. Și o durere la oase, nu numai la oase, la nivel mental. Vă eliberați la nivel mental. Conflicte în familie mai pot fi aici care se încheie și vă puteți împăca. Justiția din nou. Ieșiți dintr-o situație karmică. O puteți încheia, da? Pentru că degeaba vă spun eu dacă voi nu faceți nimic. Știu că prin percepția noastră așa se vede, liniar, dar timpul nu e liniar. Asul de monede. Progres la serviciu foarte bun. Vă găsiți un serviciu sau se semnează actele cumva cum aveți voi nevoie. Pentru că așa trebuia să se întâmple. Ce este al tău este pus deoparte, avem aici. Uite, așa trebuia să se întâmple. Închideți o perioadă nefastă cu ajutorul divinității. Aici am vărsătorul. Pluton vărsător vă ajută. Iată. Închideri karmice. Dacă ați urmărit citirile pe zodii, ați văzut. Balanța, justiția, iată, karma. 4. V-am spus că este o săptămână de stabilitate. Ajutor divin de la sufletul vostru pentru ca lucrurile să fie fertile. Puteți, desigur, dar trebuie să depuneți efortul. Atenție mare la ce visați. Notați-vă ce visați, faceți-vă un jurnal pentru că la un moment dat lucrurile vor avea sens, se vor lega informațiile. Inițialele T, I, M, Timișoara sau Vestul, evident că nu pentru toată lumea Timișoara, dar Tim, Vest înseamnă pentru mine.
Și G. Timing. Este momentul perfect sincronizat pentru voi să aveți succes și putere, dar trebuie să realizați asta. O săptămână ușoară, atenție la dulce. Nu știu de ce am văzut paraziți intestinali, deci atenție la dulce, la stomac. Aici am mit, mai poate fi. A pune un mit este ca și când v-ați creat o imagine despre cineva, ați urcat o persoană pe un piedestal și acum vă dați seama că de fapt pe acel piedestal nu este nimic, că este total nejustificată energia pe care voi ați investit-o în cineva. Unii dintre voi veți avea o energie foarte bună, v-am spus, faceți ceva la nivel de activitate fizică. Aici mai văd avioane, pe cineva din armată, servicii secrete sau instituții de stat. Pentru alții dintre voi văd aici general manager sau General Motors. V-am spus, puteți să vă luați o mașină, să vă schimbați mașina. Alții dintre voi văd aici Italia, evident, sau domeniul IT sau în online veți rezolva foarte multe lucruri. Timp, veți avea timp, este timpul, este momentul să faceți, să închideți aceste lucruri care până acum v-au privat de energie și de vitalitate. Vi le așez așa, poate înseamnă pentru voi ceva anume, pentru că sunt foarte multe limbi străine aici și nu le văd pe toate. Pentru alții dintre voi, sunt puternic și am reușită. Faceți afirmații pozitive. My God. Aoleu. Atenție la intestine. Unii dintre voi aveți microbiomul dezechilibrat, flora intestinală dezechilibrată. Am vorbit și recent despre asta, cred. Flora intestinală, dacă este în dezechilibru, prin nervul vag, se duce la creier informația de proastă dispoziție. Și atunci este important să vă hrăniți corespunzător, să faceți mișcare, să luați probiotice sau să mâncați alimente care produc bacterii bune, murături, etc. Vă documentați voi în această privință, să nu lungesc eu aici. Nervul vag, da? Citiți despre el pentru că veți vedea că este medical vorbind. Deci tristețea, starea proastă, etc. are legătură cu stomacul, unde avem centrul de energie, plexul solar, deci ne simțim lipsiți de vitalitate, negăjiți, nu avem încredere în nimic, totul e negru și așa mai departe, dar în egală măsură are legătură și cu neuronii de acolo, pentru că și acolo avem un creier. Dragii mei, cam atât. Vă mulțumesc tare mult, sper să fiți bine sănătoși, să aveți o energie superbă pe parcursul întregii săptămâni și pe parcursul întregii vieți și să ne reauzim cu bine. Vă îmbrățișez. Pa, pa!